să vă uitați la ceva. Transparență, transparență, carne, carne. Ia morcov, morcov este. Vedeți ce limpede s-a făcut supa? Rețeta de piftie de curcan definitivă. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Anul acesta, dacă nu mâncați piftie acasă, să nu fie din cauza mea, da? Aici aveți rețeta de piftie de curcan definitivă. Nu poți să faci altceva mai frumos. Începem. Haideți să vedem. Ingredientul principal, carnea de curcan, da? Vedeți, carne de curcan cu os. Eu am scos aici pulpițe, aripioare, am pus un pic de pieptut să avem carne și aici pentru mai multă gelatină am cumpărat gheare de pui, da? Câteva gheruțe de pui când fierb să ne dea gelatina de care avem nevoie. Zarzavaturi, eu am aici aproximativ 2 kg de carne și la zarzavaturi, orientativ, 250 de grame de zarzavaturi acestea și 250 de grame de ceapă. Eu aici cred că mai pun puțină ceapă. Aici mereu puneți, piperul era să zic, usturoiul puneți-l după gust. Da? Eu am pregătit aproximativ 40 de grame de usturoi, dacă este nevoie mai pun. Aici o să folosim câteva boabe de piper, o frunză de dafin, da? Opțional frunza de dafin, nu este obligatoriu, sare și pe parcurs, ce vreau să vă spun, la sfârșit nu le-am pregătit aici, poate unii știți, poate unii nu, această piftie se poate limpezi cu albuși de ou, da? Văd dacă o limpezesc sau nu o limpezesc, vedem cum ajunge. Acum, haideți să încep. Prima dată ce vreau să vă spun, până îmi pregătesc eu toate cele aici, carnea de curcan o spălăm bine, bine cu apă rece și o ținem puțin în apă rece cu sare, da? Să-și piardă tot acest sânge și în acest fel zeama noastră o să fie mai limpede, da? Eu nu o să o fierb și să-i arunc chiar apa, dacă vreți puteți să o puneți prima dată la fiert, când în clocot, i-ați luat spuma, aruncați apa și continuați. Eu o să o fierb într-o singură apă să-mi păstrez tot gustul acolo, da? Haideți, îmi iau un castron, le spăl bine și le las în apă rece cu sare. Gata? Eu am spălat carnea și am pus-o aici, vedeți, cu apă rece și sare, da? O lăsăm puțin și după care îi schimbăm iar apa, până rămâne apa limpede, da? Așa scoatem piftia noastră puțin mai limpede. Haideți, eu între timp îmi pregătesc celelalte lucruri prin bucătărie. Gata. Am ținut în apă cu sare de 3 ori, ați văzut, până când apa este curată. Acum ce fac? Am pus aici o oală la foc, câtă apă? Cantitatea dublă față de carne, da? Dacă am 2 kg, am pus 4 litri de apă. Îi punem puțină sare, așa, o lingură de sare. Și adăugăm carnea în apă rece. Acum când a început să fiarbă și își lasă spuma, îi o spumăm, scoatem spuma. Opa, vedeți? Apa ce limpede a rămas. Gata. Eu am spumat-o, după cum vedeți, uitați, zeama ce limpede este dacă faceți, cum v-am spus, cu apă, cu sare, le spălați bine. Eu nu arunc această apă, da? N-are rost. Și acum îi adaug zarzavaturile, da? Eu am mai pus jumătate de ceapă, ceapa puteți să o crestați un pic. Aici le puneți după gust. Morcovior, puțină țelină. Îi pun și frunzulița mea de dafin să dea puțin aromă. Boabele de piper. Și aici, după gustul vostru, puneți tot ce vreți voi mai mult, da? Acum, încă ceva important aici. Trebuie să lăsați piftia să fiarbă la foc mic, moderat spre mic, da? Să nu fiarbă prea tare, da? Și aici o lăsăm până când carnea se face bine, se desprinde după os, da? Cameramanul, da? Da. Ca să mi te fac nevastă, am dus viață de nepastă și cu mama m-am certat. Ca o garofiță în glastră înflorea ce înflorea căsuța noastră, iar tu, dragă, ai plecat. Piftia noastră, cuibușor de nebunii. Prietenii mei gurmanzi, sunt așa de fericit că vine piftia, vin sărbătorile și suntem plini de energie. Am pus aragazul la 2 ore jumate. Ia uitați-vă. Uitați-vă aici cum a fiert, da? La foc mic. Uitați, carnea s-a desprins tot. Ce vreau să vă spun aici? Ei, taci. După o oră jumate, eu am scos morcovul aici și rădăcina de pătrunjel, albitura, pentru că o să le tăiem, să le decorăm, da? Acum, o lăsăm puțin să se răcească și imediat o strecurăm. Îi scoatem carnea într-o parte și o să vedeți ce facem, da? Haideți! Prietenii mei gurmanzi, dacă nu v-ați abonat, abonați-vă la Sebe acasă, dați un like și distribuiți-o cu prietenii voștri. Wow! Să mănânce piftie de curcan simplă și gustoasă. Eu acum îmi iau aici o paletă, uitați carnea cum s-a desprins de os, da? Și scoatem carnea din supă. Vedeți? Aici am scos carnea și tot ce am putut cu paleta. Eu aici îi fac prima strecurare printr-o sită mai groasă, da? Dacă este nevoie, după aia o trecem prin tifon, prin ce vreți voi. Stăm aici să se răcească și eu acum o să separ carnea de restul
oaselor și îmi fac un platou doar cu carne. Ce v-am spus la început, dacă vreți să o limpeziți, aveți un restaurant și vreți să dați dovadă de ceva limpede, eu la mine acasă n-aș limpezi așa ceva pentru că are un gust excelent. Cum vă dați seama dacă are nevoie de gelatină sau nu? Pentru că această piftie se poate face și cu găină, cu orice vreți. Eu ce fac? Îmi scot înainte 2 linguri, le bag în frigider, cu vreo jumătate de oră înainte să se termine și le bag în frigider. Și la vreo 2 ore le scot și vedeți. Dacă vedeți că începe să închege și are gelatină, o lăsați așa. Dacă nu, puteți folosi 20 de grame de gelatină. Da? Gelatina nu are nicio problemă. Ce fac eu acum pentru a limpezi această zeamă? Haideți să vedeți. Eu pun această zeamă care a fost trecurată, da? O pun înapoi aici într-o cratiță curată. Cratița am spălat. Ce fac cu albușurile, da? Le pun într-un castron, îi adaug puțină apă rece și le bat bine. Acest truc se poate folosi la supa cu tăiței, la supa cu găluști, să limpeziți orice supă, da? Se face în restaurante, la noi acasă nu avem nevoie să limpezim așa de mult, da? Eu doar vă arăt, da? Să nu fie din cauza mea. Gata, eu am bătut albușurile de ou, da? Acest pas este suplimentar. Vă rog, eu v-am arătat că gelatina mea este aproape transparentă. Uitați ce vreau să vă spun, din 4 litri de lichid mi-au rămas, filmează te rog, aproape 1,5 litru, da? Acum ce fac? Aceste ouă le adaug aici peste supă pentru a o limpezi. Le amestec și le punem la fiert, pus la foc, le amestec și din momentul în care începe să fiarbă, nu le mai amestec. Haideți. Între timp, da, carnea este curățată de os, eu acum iau usturoiul, așa, și aici îl pisez într-un castron. Ce vreau să vă spun? Vedeți? Eu am lăsat aici supa la fiert, aproximativ 15-20 de minute. După ce a început să fiarbă, nu mai amestec, da? Este foarte important. Și încă ceva, dacă faceți piftie din carne de porc, nu aveți nevoie de albușuri de ou, da? Haideți să vedeți. Am lăsat-o 10 minute la foc mic să fiarbă. Ia uitați cum s-a limpezit, da? Acesta este rolul albușului, da? La orice supă, de când vreți să o limpeziți, o supă de pasăre cu albuș, în felul acesta. Aici am usturoiul, da? Acum care e problema? Să vă spun ceva interesant. Noi am limpezit zeama, aproape că se poate bea de limpede ce, pentru o piftie limpede. Dacă noi luăm apă și dăm cu blenderul și îl amestecăm pe ăsta și îl punem aici, usturoiul, iar o tulburăm. Usturoiul, cu foarte mare atenție acum, eu o să-mi iau un polonic, dacă îl găsesc, eu iau un polonic, scot puțină zeamă, ia filmează aici polonicul, te rog eu frumos. Ia uitați ce limpede este. Vedeți ce limpede s-a făcut supa? Acum îmi pun puțin peste usturoi, amestec bine usturoiul aici, da? Doar să-i scot gustul de usturoi în această supă și aici v-am spus, puneți usturoi după gustul vostru. Mulți îmi spuneți, mie îmi place mai mult, mai puțin. Eu aici o să-l gust și dacă mai e nevoie mai adaug. Ingredientele exacte vi le las sub acest video scrise. Și acum ce fac eu ca să nu tulbur această bunătate de piftie de zeamă? Eu îmi iau la fel aici o strecurătoare, da? Înainte să treceau prin etamină. Eu am aici o strecurătoare clasică. Așa. Și trec acest usturoi prin strecurătoare. Nu opri, te rog eu frumos, nu opri. Să vadă lumea aici, eu cu strecurătoarea mea o pun aici și strecurăm încă o dată supa. Uitați-vă, zici că e apă de izvor. Uitați-vă ce limpede. Zici că e apă de izvor. Voi care sunteți mai moderni, duceți-vă, cumpărați-vă o sită ca lumea în condiții. Eu am rupt vreo 3, l-am trecut prin tifon. Haide, continui. Uitați, transparentă. Wow, încă ceva. Când vedeți că vă lipește pe mână, e semne bune, anulare. Stați să vă mai arăt ceva. Acum ce fac? Pentru gustul meu este perfect. Este timpul să-i puneți sare, piper și tot ce vreți. Eu îi pun puțin piper, așa, proaspăt măcinat. Haideți să vedeți. Aceasta este toată piftia noastră. Atât de simplă, doar că eu am lungit-o un pic ca să vă spun la cei care nu știți. Uitați, carne, supa bine fiartă. Pentru decor avem aici castronele sau ce vreți. Și acum începem să o decorăm și să o lăsăm să se răcească, da? Haideți! Aici avem pentru 10 persoane, da? Acum ce vă recomand? Dacă trăiți într-o țară friguroasă, pe balcon. Dacă nu, la frigider. Haideți să vedem ce scoate mâine de aici, vă spun.
Îmi plouă în gură. Ei, taci. Eu deja le-am gustat, sunt o bunătate. Haideți să ne vedem la momentul cel mai așteptat. Nu am rezistat până dimineața, uitați, nici nu m-am bărberit. În doar 4-5 ore, piftia mea, uitați în ce hal a ajuns. Eu mi-au aici un cuțit, să fiu și un pic decent. Haideți să vedeți. Te rog frumos să filmezi ca să vadă lumea că acesta este un caz real. Este un caz real. Punem așa să facem un pic. Uitați ce fac. Filmează aici. Mi-au cuțitul așa, doar că vreau să fac un efect, nu da altceva. Să-mi tai așa piftiuța. Pentru că avem așa. Și uitați ce fac eu aici. Da. Că așa sunt eu. De ce fac? Că așa vreau eu. Punem așa. Și filmează. Îi dați un pic de forță. Și cum i-am dat un pic de forță, acum, când ridic acest castron, fiți atenți ce fac, îl iau un pic așa, el s-a ridicat. După ce ați văzut această imagine, haideți să mai scot una, da? Eu doar le fac un pic, ce să le mai faci, că se desprinde? Se desprind singure, uitați ce fac, îi pun aici și aceasta a fost o poză de rasism, uitați, alb cu negru, da? Prietenii mei gurmanzi, ia uitați, filmează-mă pe mine, las asta, v-am pus în fața faptului împlinit. Cea mai bună piftie de curcan pe care puteți să o faceți la voi acasă, dacă mă ascultați. O, și gust! Ia uitați, ia uitați, gelatină. Rețeta de piftie definitivă. Vă pup! Poftiți la piftie! Uitați cum e. Vedeți? Asta o mănânc eu singur, da? Asta o mănânc eu singur. Excelentă!